A fost petrecere cu gust de smochină în județul Mehedinți. Weekendul acesta, colțul de rai din comuna Zvinița a găzduit un eveniment unic în țara noastră, care a devenit o tradiție pentru frumoasa zonă din clisura Dunării. Este vorba despre Festivalul Smochinelor, unde cei prezenți s-au putut bucura de cele mai gustoase dulcețuri și cea mai tare țuică obținute din aceste fructe, dar și de un spectacol pe cinste. Comuna Zvinița este renumită pentru festivalurile sale bine organizate, dar și pentru mirosul inconfundabil de smochine. Astfel, în perioada 2-3 septembrie, în această minunată locație, a avut loc a 23-a ediție a Festivalului Smochinelor, devenit deja o tradiție dulce în Mehedinți. Primarul comunei Nicolae Curici depune toate eforturile pentru dezvoltarea unui turism de calitate. Acesta a subliniat faptul că a avut parte de sprijin din partea tuturor autorităților locale din clisura Dunării în realizarea Festivalului Smochinelor, iar cu această ocazie au fost înmânate și diplome de merit. Pentru a crește acest festival și pentru a promova aceste fructe biblice, trebuie muncă. Noi, autoritățile publice locale, eu împreună cu colegii mei ne-am implicat rup și suflet ca dumneavoastră să puteți vinde aceste produse, ca dumneavoastră să vizionați un program plăcut. De asemenea, n-aș putea fără ajutorul colaboratorilor mei, a domnilor primari din Clisura Dunării, a Uniunii Sârbilor din România, GAL Clisura Dunării și alte Asociația Femeilor din Sfinița și alte organizații. Vreau să înmânez o diplomă de merit domnului primar Ion Chiseliță, primarul orașului Moldova Nouă. Domnului primar Furdui Nicolae Petru, primarul comunei Berzasca. Domnului Ilie Boboescu, primarul comunei Coronini. Invit lângă mine. Domnule primar, mulțumim că sunteți azi oaspetele nostru și împreună vom promova obiceiurile din zonă, frumusețile din clisura Dunării. Domnule primar, mulțumesc foarte mult în numele orașului Moldova Nouă pentru acest însemn de prețuire și recunoașterea relațiilor noastre foarte bune. Astăzi este sărbătoare. Unul dintre sponsorii acestui eveniment este GAL Clisura Dunării. În adunarea generală totdeauna am susținut organizarea de evenimente în afară de Nedeea, ruga satului. Așa că acest festival al smochinelor a fost finanțat pe de o parte de către această asociație a comunelor din clisura Dunării. Domnule primar, felicitări pentru ceea ce faci, pentru faptul că duci mai departe această tradiție care în urmă cu 23 de ani a luat naștere în clisura Dunării la Zvinița. Vă felicit pentru organizarea acestui festival și mă bucur că colegii de noștri din clisura Dunării organizează un astfel de festival pentru promovarea produselor și a clisurii Dunării. Deschiderea oficială a Târgului de Smochine a avut loc vineri, 2 septembrie. Seara a fost încheiată cu un program artistic susținut de artiști consacrați, atât din Serbia cât și din România. La eveniment a fost prezent vicepreședintele Consiliului Județean Mehedinți Ionică Negru, care susține menținerea tradițiilor în comunele mehedințene. Astă seară am fost invitați, ca de fiecare dată în ultimii ani, după cum știți, de domnul primar Curici la Șfinița, la cea de-a 23-a ediție a Festivalului Smochină. Cum de fiecare dată răspundem invitației tuturor primarilor și în această seară ne-am deplasat cu plăcere să fim alături de dânsul. De asemenea, deputatul PSD Mehedinți Cornel Folescu a fost prezent la festival și a afirmat faptul că se simte mândru să fie acasă, deoarece acesta consideră comuna Zvinița o a doua casă de mulți ani. Mândru să fiu aici, până la urmă, dacă mi-e permis, acasă, pentru că Zvinița, după cum multă lume bine știe, înseamnă pentru mine de câțiva ani acasă. Prezent la această 23-a ediție a Festivalului Smochinelor, odată în plus constat de la an la an calitatea spectacolului și a produselor, dacă vreți, este din ce în ce mai bună. Închei mulțumindu-le tuturor celor care ne primesc de fiecare dată cu căldură aici, spunându-le
Zvenai Boliu, Zastelul Zvinițu. Și autoritățile locale au fost prezente pentru a-i fi alături primarului Nicolae Curici. Primarul comunei Eșelnița a subliniat implicarea și perseverența acestuia, iar de la an la an, Festivalul Smochinelor atrage din ce în ce mai mulți turiști. Ca de fiecare dată, la invitația bunului meu prieten Nicolae Curici, primarul comunei Sfinița, am participat la Festivalul Smochinelor, ediția 23. Ca în fiecare an, primarul e la înălțime, a făcut ceva frumos, ceva benefic pentru comunitate. Mulțumesc și o să vin în fiecare an la invitația acestuia. Turiștii veniți în număr mare la Festivalul Smochinelor de la Sfinița nu au stat pe gânduri și s-au aprovizionat imediat cu fructe proaspete sau cu dulceață. Atmosfera incendiară a fost întreținută de artiști de renume. Prvi put sam u Sfinici. Jeste ovaj, prima data je, u Sfinica. Da, velika mi je čast što sam ovdje. Jeste onore i bukurije pentru ja svije vaspetele Sfinice. I veliko hvala organizatorima koji su me pozvali. Mulțumește organizatorilor. I nadam se da ćemo se družiti još nekom lepom prilikom. Speram ka pe viitor să colaborăm împreună. Sintagma omul sfințește locul se potrivește de minune primarului Nicolae Curici, care este cunoscut pentru profesionalismul său, dar și pentru iubirea față de cetățeni și de tradițiile locului. Comuna Sfinița este renumită pentru festivalurile sale bine organizate, dar și pentru mirosul inconfundabil de smochine. Într-adevăr, astăzi în Comuna Sfinița se sărbătorește Festivalul Smochinelor, ajuns la ediția 23-a. Mă bucur foarte mult că de la an la an acest festival crește, adică vin tot mai mulți producători cu produsele diversificate obținute din fructul magic, fructul biblic, smochin. E vorba de dulceață de smochine, țuică de smochine, gem, vin de smochine, suc de smochine, prăjituri și multe alte produse. De asemenea, în fiecare an deja vin tot mai mulți turiști din toată România, și chiar și din țările vecine. Locuitorii zonei cultivă smochin de peste 500 de ani. În ultimii 10 ani, odată cu promovarea acestor fructe biblice, Festivalul Smochinelor a devenit cunoscut în toată România și în țările vecine. Astfel că în ultima seară au fost desemnați și câștigătorii festivalului, atât la dulceața de smochine, cât și la cea mai bună țuică. Seara s-a încheiat cu un concert marca DJ Project, unde oamenii prezenți s-au distrat pe cinste, atmosfera fiind una incendiară. Scopul festivalului este acela de a promova produsele tradiționale din smochine, dar și cultura multietnică din clisura Dunării. În plus, în cadrul festivalului se desfășoară o paradă a costumelor populare, dar și concursuri de pescuit, dansuri populare și alte evenimente care încântă turiștii.